Cu prilejul hramului Bisericii Sfântul Haralambie din Constanța, Sfânta Liturghie a fost săvârșită de înalt preasfințitul Părinte Teodosie, Arhiepiscopul Tomisului, împreună cu preasfințitul Părinte Longin, episcop de Bănceni din Ucraina, și preasfințitul Părinte Tihon, episcop de Tiberias din Bulgaria. Ierarhii au fost întâmpinați de preoți și credincioși încă de la intrarea în oraș, de unde au mers în procesiune până la biserică. Pentru constanțeni această sărbătoare a îmbrăcat o haină atât de frumoasă, o biserică nouă, încă în construcție, dar acest sfânt mijlocitor, iată, ne-a adus bucuria să fim trei ierarhi aici. Sfântul Haralambie este mucenicul înțelept și rugător, are ajuns la adânci bătrânețe, iată, a fost chemat să mărturisească dreapta credință. Atât de frumos s-a purtat cu călăii săi, încât le spunea: vă mulțumesc vouă că strujiți trupul meu bătrân, ca sufletul meu să se elibereze. Este Sfântul Făcător de minuni, care ascultă rugăciunile noastre și le duce la tronul slavei lui Dumnezeu. Pentru că Sfântul Haralambie este și ierar și mucenic. La 113 ani, Dumnezeu l-a învrednicit ca pe lângă sfințenia sa pe care o trăia din plin ca ierar, să aibă și cununa de mucenic. De aceea îl rugăm cu stăruință pe Sfântul Haralambie să ne primească rugăciunile și cererile noastre. Aș vrea ca să rugăm pe Bunul Dumnezeu să trimită binecuvântarea sa, mila și ajutorul la tot poporul ortodox de pretutindenea și această bucurie liturgică care astăzi suntem la această sfântă sărbătoare a Sfântului Haralambie, să fie bucurie spre toată lumea de pe întreg pământul, cu pace, sănătate și bucurie sufletească. Și totodată această bucurie liturgică să împreuneze inimile tuturor românilor. Scăpiți-vă, frate românci! Frații români într-o Domnul! За мене е огромна радост. Pentru mine este o mare bucurie. Да бъде на вашия толкова светъл празник, Свети Харалампий. Să fiu la acest foarte luminos praznic al Sfântului Haralambie de la voi din Constanța. Да бъде сред вас. Să fiu între voi. И да мога да почерпя духовна радост от вашите молитви. Să pot să primești și eu o părticică din bucuria duhovnicească de la dumneavoastră de aici. Ai să radost da vi predam blagoslovenitul la Neguvo Svetejstvo Bălgărskie Patriarhie Neofit. Și totodată să vă transmit binecuvântările Sanctitate sale Neofit, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Bulgare. Mai multe odoare sfinte au fost aduse cu acest prilej credincioșilor spre închinare. Printre acestea s-a aflat icoana Maicii Domnului, apărătoarea Moldovei, adusă de o delegație de la Mănăstirea Hârbovăț și moaștele Sfântului Ioachim Vatopedinul din Mitropolia de Glifada, care vor rămâne la Constanța până pe 28 februarie. Credincioșii constanțeni în fiecare an, în număr tot mai mare, vin de sărbătoarea Sfântului Haralambie, pentru că Sfântul Haralambie, acolo unde are moaștele, ocrotește și vindecă multe boli și pe mulți îi ajută și îi întărește în credință, mijlocind pentru ei în fața dreptului judecător. Credincioșii prezenți au cinstit și o părticică din moaștele Sfântului Haralambie, care se păstrează în biserica din Constanța.